Și acum alte trăznaie. Ce le-a bătută prin cap? Să se îmbrace țărănește. Ia-o-s tu, fete de boier cu fote. Numai că n-am ce zice. Le stă bine cu rochițele astea și-s frumușele foc. Uite că n-am foc. Numai că aia e obiceiul boieresc, nu iartă. Asta e, ce să zic, anapoda lume. Ia să vedem ce mai zice și gazeta lui Carcalachis. Că n-am foc, n-am foc. Băi, știi că îl jură, băi, ești obosit și eu. Ia să mă întind eu. Ce bine. Frumos, da. Stare obosit și... Ce căldură. Ai, ce bine. Măi, colița mea. Bani s-a îndurit. Poieri? Bani s-a îndurit.
Mască nu-i găsi eu, doar nu-s de la Bogomănești. Iată-mă, ajuns în țara muntinească. Eu, Grau, ficior boieresc al buconului Tachi Picălescu de la Odobești. Asară, stăpânul meu mi-o zis: Grauri, du-te și dura vașul ăsta! Grauri, du-te și dura vașul ăsta peste hotar la... La vărân, cu conul Sandu, dacă îi da cu ochii de el, să-i grăiești tari, că-i surd! Am pornit de cu noapte și am venit fără să fiu întrebat de răvaș de drum, căci n-am întâlnit nici țipenii de om pe stradă. Caldă-i. Auzi. Acolo-i căuta mai târziu pe boier. Bine. Ce bine o duci! Fac eu și era strău! Ia, o să-l trezesc. Nu e, da... Mă strezăște. Iată să-i chiu la urechi. Coconi Sandu! Tari! Tari! Tari pe mine, pe la mor, hoftu! Bine, mușcă-l, mușcă ea! Ce-ți veni, opule, să-mi zbiere așa în ureche? Cucoane, cucoane, m-a dus un răvaș! Ce răvaș, băi? De la vorodul Mitali! Păi, care vorbei? Cucoane, Tati Picălescu! E la Mărimiu? Da. E la Moldova? Cucoane. E la Tachi? Da. Păi și unde-i? O rămas acasă! Cine, mă, răvașul? Ba, boierul! Uite, uite răvașul! Păi da-l ăla aici! Și nu mai urla așa în urechile oamenilor, că doar nu te urmăresc, tătarii! Eu, un răvaș de la vărul meu, tac. Ia să vedem. Iuți, ce mai îmi scrie și poznașul ăsta de Tachi. Sigur, eu vreo ghidușie de-a lui. Că mai poznaș decât el și mai pe pelea nici că s-a văzut. Ia. Cu frățască dragoste veri să-mi duc. Ia auzi. Că din Sandu mă face să-mi duc. Nu că tare ești drag, da, da. Îți trimit o căprioară ucisă de mine la vânat. Să o mănânci sănătos. Ia uite. P.S. Dă-te într-o parte. Ficiorul boieresc care ți-o aduce e cam fudul de o ureche. Săracu. Și de cealaltă. Doamne. Grește cu el tare dacă vreți să vă înțelegeți în vorbă. Al tău, iubitori, Tachi. Ia auzi. O căprioară de ziua smărândiței. Aici că să putea mai bine. Măi! Măi! Unde-i căprioara? Ăsta că-i surd cum răgnești. O luat-o vătavu! Doamne, surdă-i. Băi, și... E grasă, grasă-i! Mari, ca de Crăciun! De-abia am putut să o aduc în spinarii! Bun, bun! Și ce mai face vărul Tachi? Șadi! E cum adică șadi bolnav pe pat sau... Ba, sănătos pipat! Păi și nu a zis că vine acelea? Ba, au zis! Păi și când?
ieri! Adică ieri au zis că vine azi? Au zis ieri că a venit mâinii! Au zis mâinii că a venit, da! Dumnezeu să te ferească de surs, că îți pleznește de pieptul. Băi! Băi! Ia să-i spui vărului meu, Tachi, da? Că-i mulțumesc mult. Ia, hai ajută-mi. Că-i mulțumesc mult și că-l aștept mâinii, stai mă, pe la mine, pe la masc. Auzi tu mai? Asta n-aude nimic. Băi, să-i spui vărului meu, Tachi, că l-aș aștept și noi copilul nimeni la masă, știu! Băi, și de ce mă faci să spun de două ori, zutule? Ce când eu sunt soldat? Dar ce are boierul de strig așa? Cu tine ce-i, Florico? Te cheamă cu Colita până sus. Păi și ce mai vrea așa de la mine? Să-ți arate o roche nouă de la București. Ia auzi la ea, dar ce-s eu, Sandra, Mandra, Mandra, Sandra? Nu. Nu. Păi băi, Flo, unde e asta? Băi, Florico, vino aici, că n-am terminat! Da, băiule! Uite, îl vezi pe tânărul ăsta aici? Da. Să ai mare, mare grijă de el, că săracul e străin, e din străinătate. E moldovean. Ai, moldovean? Ei, moldovean, unde-am tot una aici. A, nu vrem mai astăzi. Dacă-ți ciocu și să-i dai și... Unde e asta? Florico! Da, vino băi, aici, băi, că n-am terminat! Gata. Și să-i dai și ceva de îmbucat și ceva de băut, că omul e pe drum, o fi obosit săracul. Bine. Și ai grijă că-i surd. Așa de tânăr și așa de surd. Da. Moldovean. Da. Hai că am plecat. Da. Doamne, așa de tânăr și așa de surd. Am plecat! Să trăiți! Anapodos Cosmos! Hai! Ghiță, pune cai! Florica! Grau. Hai să... Ia, Florico! Ce vrei, mă? Ia, uite-te la mine! Băi, l-am uitat, până... Băi, ăsta, băi... Mă duc, boiere, stai da. Să mă urc. Am uitat măcar calac aici. Păi, ai grijă, așa de tânăr și așa de surd. Ia zi, Florico, sunt multe ca tine așa în sat? Păi unde aici? Nu, Florico, în sat. Aaa, nu. Oh. Ia zi, măritată ești? Ba. Încă nu. Vai de mine, fată mare, m-a întopit, Florico, da? Mi se taie picioare. Da? Păi poate ți-e foame, hai. Da? Dar ți-aș mânca ochișori. Hai eu. Ia pune-ți pofta în cui și du-te să-ți dea ceva de mâncare, hai. Gata, mă duc. Încotro. Ce? Tămara. Păi... Încolo! Păi, Florico, nu văd bine, că mi-ai păienginit ochii. Eu? Nu vrei să vii tu cu mine, smioară? Ba, voi veni. Adică, de ce nu, da? Hai. Da. Hai! Aoleu, că nu-i vreo deloc. Să-mi jur că Ileana Cosânzeana din poveste, când o văd, îmi trece și foamea. Hai mă, vin sau... Păi mai dulce decât tine, unde ți-l găsi? Ne spune, gata, Florico. Măi! Ia asta, mânia, atunci pe noi că ne-am îmbrăcat sănește, că și că nu se cuvine fetelor de boier să poarte haine naționale. E ruginit, n-ai ce să-i faci. Dar te întreb și eu până la urmă, care haină poate să ne prindă mai bine pe noi care suntem românce decât haina românească? Las că e națională, dar e și frumoasă și ne scapă de mâna cofor și vine el să ne certe. Aici erați! Hmm.
lemn să nu purtăm alte îmbrăcăminte cât om ședat la țară. Da, da! Eu una m-aș îmbrăca așa chiar și la București! Dacă ai și îndrăznit. Oare Hadar fi să fie câțiva cavaleri din capitalie și să ne vadă îmbrăcate astfel? Eee, măcar, dar s-o fi vreunul, că mie mi s-a făcut așa un dor de ei! Și mie! Și mie! Șșș, că nu auzi vreunul! E și? Și nu trebuie să dăm obraz cavalerii. He, de parcă nu-și iau ei singuri destul obraz. Dar ia spune-ți, fărădiță, ce mai facem noi astăzi? Păi ce să mai facem ca să se mânie unchiul meu Sandu? Ia, uite ca a focul unchiul Sandu. Eu te dar bun, să nu plecă la tot ce vrei. Hai! Luluțo! Hai, nu fi proastă! Hai! Aici ai moldovean! Florico!
cei din sat, chiar ai dat girit să o duci peste hotar? Ba încă pe sus. Da, cum e pe acolo, pe la dumneavoastră? La Moldova? La Moldova? Pe, nu știți când e celul cel pe care zice la Moldova, cea frumoasă, viața-i dulce și așa, așa o fi, așa o fi. Dar voi vezi că și noi avem pe aici un cântec care zice Dâmboviță, apă dulce, Dâmboviță, apă dulce, cine bea nu se mai duce, cine bea nu se mai duce. Nu zic, nu zic ba, pentru că tot pământul românesc e un rai dunezesc. Însă, trebuie să vă mărturisesc că prin călătoriile mele m-am oprit prin trecât la mai multe cafenelii vestite din București. Cele unde se bea apă de cea dulce de adâmbă, zic cum ai zis. Cea care când o bei odată nu te mai duci să o bei de-a doua oară. Am întâlnit câte o masă înconjurată de oameni politici, câte una înconjurată de paraponisiți. Și peste tot am găsit public numeros, amploiați publici, tot felul de alte lucruri publice. Și deci m-am încredințat că în București există ceea ce se numește viață publică. Unii dintre ei și cereau reforme, reforme toate ca din topor, cintură, legi în forme, chiar în regimul reformator. Alții cu fața fost omorâtă, oftându-l jalnic, le răspundea că în țara noastră nepregătită orice reformă e formă rea. Se cântă lumii, totul se schimbă, unii cu hapca cereau schimbări, în instituții, în școli, în limbă, în starea țării și în alte stări. Alții atunci cu înfiorare, schimbându-și fața, destinul mereu, că în schimbare, tot în schimbare, binele adesea se schimbă în rău. Unii contra alții porniți de moarte, vrând să s-arate buni patrioți, cu vorbe groase se luptau foarte și-și dau porecla de patrioți. Dar unii și alții se acordară într-o unire și într-un rost, că toate ar merge bine în țară dacă ar prinde câte un post. Bravo! Curios lucru. La Moldova cei mai mulți fug din slujbi ca de dracu și aci la București dimpotrivă. Dovada că aci fiecare cetățean are ambiția de a servi patria, de a duce un concurs activ la pășirea neamului românesc pe calea progresului. Păi, este ca un car, ca un car cu mii de roți și fiecare roată muncește și muncește și muncește. Păi, cum să nu meargă rapidi? Asta este povestea București. Iată masa. Și masă împărătească, fă. Pentru ce-i rimasa asta? Pentru noi! Pentru voi! În cât trei mai sunteți? Așa mănâncă înțelegerii pe la doar de voi? Nu crezi? Poftim la masă! Ah, cum? Eu să mă așez la masă împărătească să pas vreo papă, știi, a? Atâta papă, mă, dacă nu primești. Noi n-avem treabă. Hai, soriare, să mâncăm! Ia, și-a de spinișor și nu vă apucați de poznic, că loc de bucate o să mâncați calcavură de cele tătărăși. Iaca, că ele nu șubesc! Pa, nu glumiți cu dracu! Bune mâncare! Mare ești, Doamne, mâncați ca la masa voastră, încă așa fete obraznice! N-auzi, plăcău! Cum te cheamă? Grau! Păi, dacă ești grau, vino să-ți mănâncă numele Fritz. Ah, dar ce fama? Poate că aveți și grau Fritz. Uite, avem, privește aici, numai grau Fritz avem. Și bun? Nu ne sunt. Tu vii la masă orba. Oare? Auzi, ce atâta ciorpăție? Nu mă împățâng și eu. Iată-mă să viu. Poate că te-ai săturat cu mălaie, a?
Încă și eu am un bacatof filii mari, Florico, dar de la praznic nu mă dau. Nici nu știu ce-s astea. Ce de mai bunătăți. Rază zburată n-aveți, nici mămăligă. Ce mămăligă? Uite, mai bine niște salatină. Hai să spunem niște salatină, vrei? Cum a zis? Salatină. Da. Vreau și că da, pune. Pune și măsline, uite. Pune și măsline. Stai, ce? Pune și sale, am bucate din cele turcești. Pune și ale timp sale. Auzi, pune, pune din toate. Vreau să-mi faci un bal nisbal, mușcala cu mătra, povestea țăganului. Da? Da? Atunci o să iau o linguroaie ca să mi se treacă pofta de astea. E, lasă cam să o cărăsc eu. Ia uite că îmi curge vin și prin sân. E să mă duc să mă schimb până nu mă prinde vreun gluturai.
Canapă de fost, mă. Florico! Hai, schimbă-mă! Florico! Doamne, săracu, bietul Graur. Of, ce-o fi pățit cu boierul? Oare fi mâncat bătaie? Of. Păcat de așa mândru că e mare lucru și mie pe plac. Ce știu e că de când a venit moldovenul ăsta aici, parcă nu mi-s mințile acasă. Poftez mereu. M-a lovit dor. Să-i fiu mireasă, să-i fiu credincioasă. Arde luminița bine și arde luminița încet. Am un bate și-l aștept. Arde luminița încet. Arde luminița bine
Cine mi-e drag nu mai vine. Foc. Focușorul meu. Eu te învelesc de două părți. Tu să te dezvelești de nouă părți și să te transformi într-un șarpe balaur, cu solzii de aur, cu botul de cucă, cu limba de foc. Să te duci la ursitul meu să-l pornești și cu coada să-l pleznești. De lui găsi la masă, să-i cadă lingura din mână și îmbucătura din gură. Să nu poată ogoi, să nu poată odihni, cum n-a putut măsa ogoi și odihni până ce pe dânsul nu l-a făcut. Cu vine curate, cu lacrimi vărsate, cu sudori. Așa să nu poată ogoi și odihni până ce cu mine în pat nu s-o culca. În pat șezând și dintr-o îmbucătură luând și dintr-un pahar plin bând. Cum umblă puiul după cloșcă și cloșca după pui, așa să umble ursitul meu după mine. Cum nu poate mielul fără oaie, vițelul fără vacă, copilul fără mamă și mama fără copil, așa să nu poată nici ursitul meu fără mine. Eu m-o-i culca și m-o-i odihni, dar ursitul meu să nu se odihnească și noaptea asta la mine să pornească. Prin bătaia câinilor, prin zbieretul oilor, prin apă fără vad, prin gard fără pârleaz, prin pădure fără sine, prin sate, fără rușine să vină ursitul la mine. Adu, Doamne, luna nor, să vină cine mi-e dor. Adu, Doamne, luna în prag, să vină cine mi-e drag. Gravul. Florico? Cine e acolo? Florico. Doamne! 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 Am crezut că ai plecat! Stai liniștită. Unde e voi? E în casă. Urcă sarca. O cârbia, că-i mare, mă duc. Of, poate că te-a bătut neguliță. Nu m-a bătut, dar era cât pice să văd pe dracu'. Doamne, dar ce s-a întâmplat? A venit tocmai la mijlocul praznicului și n-am apucat măcar să înghit o bucătură de palechim sau de... Of. Ci că l-am botezat din cap până în picioare cu vin. Păi și ce avea el să vină la mijlocul praznicului? Ce altii fete unde s-au dus? S-au ascuns în grădină. Așa li se cade dacă nu m-a ascultat și s-a pus să mănânce la masă boierească. Leonid! Masă străină! Da, nu era masă străină, era masa lor. Strânge masa. Doamne, așa mănâncă țărâncii de la voi. Nici am văzut din aici. Da? Nu sunt țărânci, sărmane, nu sunt țărânci. Țărânci, răzeșiții, tot una ai. Nici răzeșiții, cum se zice pe la voi, moldoveanule. Măcar poate jiti să fie, Florico, tot nu se cuvenea să te... Nu o să nici poate jite! Hei! Că nu-l fi cu toate privighetorițe, deși au glas de privighetori. Na! Ba chiar sunt cocoane! Cocoane? Da, cocoane! Cocoane ei puște pe limba! Da! Cu gola smărândița nepoata boierului și cu prietenele ei s-au îmbrăcat de azi dimineață în țărăci, în hainele mele! Pentru ce, Florico? Oh, bă, eu știu! Ia și astea! Poate ca să-mi placă mie. Care v-a să zic că eu m-am hărăjat din cu cocoane? Și dacă știi, ce făceai? Ce făceam dacă știam, Florico? Le sărutam pe toate. Ar fi îndrăznit? Ar fi îndrăznit? Da, Florico. Dacă aș vrea să te sărut pe tine acum, te-aș săruta. Da? Da. Ia încearcă, hai. Ia, așa ți-i povestea? Nu mă faci că eu cer. Ia încearcă, da. Hai. Da? Și mai am! Stai, Florico! Stai, nebunule! Pasă-ne! Ce-a alergat așa? Ce-a alergat așa? Iată, nebunul de creau că vrea să mă prind la las! No! Chiar și mă strângi maza! No, no, no! Ne jucam de-a Baba Oarba! Da, Baba Oarba! Auzi! Idei! Haide să ne jucăm cu toții! Ca să râdem!
Nu, nu ajută cu tine! Voi cu mine! Da, voi cum? Voi mulți plega la ochi și pe care îi prinde o, o-i săluta o și îi luau și din nevastă. Ce nevastă? Hai să ne jucăm! Ia, băi, dăruță, poate că mă iei! Da! O, eu mare bine ar fi să prind-o cu conica acum. Hai, vreți? Da, vrem! Florico, leagă-i tu mai bine ochii! Ah, oh, da! Hai, Florico, strânge-o un picuț, doar cât să nu cadă de pe ochi. Da? Imediat! Mulțumesc! Ah, pleznesc ochii, Florico! Hai, sunteți gata? Gata! Da. Baba, oarba, baba, oarba! Unde este roaba, brațele să ating? Roaba s-o comprim! Roaba, la te-i prime? Că aveți la prime! Roaba, aici, colea! Ia, roaba! Baba, oarba, baba, oarba! Unde este roaba, brațele să ating? Roaba s-o comprim! Nu! Roaba, la te-i prime? Că aveți la prime? Roaba, aici, colea! Baba, oarba, unde mi-este roaba s-o întins, o cuprind! Zii! Tu mi-e pare și fa... Scuze, fa, dar n-aș fi interzis să mă apropii de mătata din primii ce mi-ai făcut pâs, pâs, respecte tot ce trebuie. De care îți zic că de acum încolo sunt supusa... Sluga ma, tati! Nu te înăduși, Duducuță, că eu așa îs când mă pornești. Nu! Nu căuta, frate, eu stare rușinos! Când sunt cu tine, fa, mă dizvălesc. Drept pentru care, fa, îmi iau măsura de a zice... Că te iubesc peste măsură, fa! Fa! Fie-ți milă de flacăra unui muritor care e înflăcărat. În pentru care, hai să fugim împreună. Fa, fie-ți milă, fie-ți milă, te rog. Zim, te rog, fugi cu mine sau fug singur!
Părere pe... Fata proastă ești! De ce? E idiot! Poți din carne, carne din piele, piele afară, să te duci acolo unde câinii nu latră, unde cocoșii nu cântă, unde popa nu toacă, să te duci acolo unde te așteaptă mese întinse și făclii aprinse, să rămână, cum îl cheamă, fă? Graur! Să rămână graur curat și nevinovat. Cu Floriga. Ca staua de pișer și roa de picând. Hai, scoală-te, gata! Doamne! Ei, vedeți? Gata! L-am salvat, dragii mei! Acum! Nu că mă laud eu, dar puteți întreba și pe cuconul... Doamne, iartă, mă zic! Unu, cam ceacă cu barba în furculeț și cu... cu alunica, că nu, că pe vârful nasului, a, știți, mă? A, oia, dar broși mai sunteți. Oh. Oh. Da, ce zăriesc eu aici? Ce de cuconaș? O să ne cunoaștem, e, să vă spun. De mult de tot, trecuse astă iarnă pe la ferestrele cuconiței, ia ca postă, că îi uitai numele. Cuconița, una cu fața cam limonie și cu ochii în doi pe. Ei, îl apucase pe cuconășel. Ai, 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 o tuse de șele cu urechile lungi, să nu zic vorba proastă. Și numai eu, numai eu am putut să-l tămădui de dânsa, că se încuibase în el ca în casa ei. Știți ce i-am dat să bea? Ceai de cucută! Fert la un loc, cu znob de pipăruș roș și drez cu puțințică terepentină. Ca... ca vreo două picături și mai bine. Ei, nu vreți? Ei, nu vreți să încerci? Hai! Nu știi ce pierzi. Să vezi pe urmă! Doamne, ți-i mai mare drag să-l asculți pe cucănășel, parcă-i glasului ca o roată de carne unsă. Și când vrea să zică te mirșe, îi face gâtul scârci! Doamne! Mare frumos, îi mai șelde. N-ar fi tău de idioti, mi te deau. Voia dumneavoastră, vreau să vă spun că mă prișel și la discântișe mai dihai decât baba Cloanța. Știu să fac și cu urcico de ți se spârnește fică. Și de hardughită. E? Ce m-ați mai pupat? Ce m-ați mai dezmierdat? Ce m-ați mai numi înger cu păr galben? Iar eu m-aș fasali ca o tânără madame. Tot dată mi-e vină că mi-ești drag. Să mă așez? Da, așez.
Vinișor, monsieur. Da, dă-mi pașe, monsieur. Oh, vai de mine! Vai de mine! Mon Dieu! Mon Dieu! Je vous prie! Pardon? Știu să strig! Mai am ceva vă spune! Pentru că baba mai cugete, mai gândește. Vreau să vă spun ceva. Dacă cumva aveți ceva ahturi pe suflet sau dacă v-a picat cu tronc o cuconiță frumușică, fie și cu bărbat, tot una, vă învăț eu meșteșul bun. Prindeți un liliac în noaptea ajunării de bobotează și îl îngropați într-un furnicar. După 3 zile nu rămâne decât două ciolănașe subțirele, un grijel și o lăpățâcă. Ei, dar până la liliac, veniți la mătușa, angelușa. Știu să vă să sting în mărici, cărbun roș, vreo 5 Oh, my God.
afeți? Ce mare afeți? Cum ce mare afeți? Adică vă chemați aici să vă descântec, să vă vindec și nu iau și eu ceva în schimb? Să-mi dai mare afeți. Îmi dai și coșul! Unde mi-i coșul? Te nenoroc! Bune stadu, mară! Bune stadu! Bune stadu! Bune stadu! Teomor! Bunele! Bunele! Ce se... Mama, așa! Hai, boia sa! Ce se vă trebuie? Adică am venit aici, am muncit. Și nu primesc nică? Ia, deci... Tu ce cauți aici, cu domarule? Nu ți-am poruncit să pleci? Eu? Păi tu, că nu eu! Pa da, boierii, da? Vezi tu, așa-i păcatul când se leagă de român! Ce zici? Cum auzi, măi, păcatul! Ce păcat, bă? Păi să vezi dumneata, când am dat să plec către casă, îmi scoate dracu în cale un cât de fete! Ei, și apoi? Păi da, fetele sunt cu Hoanii, cu ochi de șerpi. El m-a fernecat și m-a pus să mă joc cu el de-a baba oarbă! De-a baba ce? Baba oarbă cu Hoanii! E, astea iarăși niște nebunii de ale smărândiței și prietenilor ei. E, păi dacă e așa, lasă cam să le trag eu una zdravă, Neculai! Neculai! Ui, ce mai spărea nebunule, aici erai. Neculai, du-te în sat după preot, da? Și-a du-l aici. Da. Strânge toți sătenii și să vină la mine în curte. Da. Hai, ai plecat? Acum, pentru ce să vină boierii preotul? Nu-i treaba ta. Tu mai bine îi spune cum te îndemnatără fetele la joacă? Ia că acum, boierii, se vede că le-am picat tronc la inimă și pentru ca să nu-și scoată ochii de la mine, s-o prins între ei astfel, care mi-a cădea la mână în joc, la baba oarba, aceea să fie nevasta mea. Așa? Așa! Păi și tu vrei să te însori? Cum, boierii? Așa copilii mândruliță și curățelii. Unde se mai găsesc? Da. Și ție care îți place cel mai mult? Toate cu Coanii, toate mi se plac. Iauzi la el, hoțoman, că toate îi te plac. Uite, eu ți-o-i da ție voie să-ți alegi una. Care ți-o pica ție cu tronc? Oare cu Coanii? Nu mai e râs. Nu, nici de cum. Că pare a fi fecior de oameni. Da, cu Coanii. Păi tatăl meu e vierii dumitale. Și eu sunt ficior băresc. Da, păi și ce le mai trebuie fetelor altceva, nu? Da. E, lasă că le-o trage o spaimă nebunelor ăstora. Hai, zi! Cu Coanii, când să mă însor cu duducă, să vezi că mă fac și eu duducel. Duducel. Hai, zi, te-ai hotărât? Da, cu Coanii, hai! Să înceapă nunta. Smărândițu! Las că le omor eu prima dată. Bine. Smărăniți-o! Ia veniți voi cu toate acelea! Fetele mele, am să vă dau o veste mare. Ce veste? Graur aici mi-a spus că îl îndrăgiți cu toatele. Așa e? Noi? Păi voi, că doar nu eu. Și că sunteți în stare să vă scoateți ochii de la el, așa e? Noi! Păi voi, că nu eu. E, și uite că de cum nu se poate ca toate să vă măritați cu el, am hotărât ca el să aleagă una dintre voi și să vă ia de nevastă. Nu glumesc deloc. Ați vrut să vă țărăniți? Bun! Ați stat la masă cu țăranii? Bun! V-ați jucat de-a baba oarba cu țăranii? Bun! Nu vă rămâne decât să vă măritați cu țăranii. Nu vreau să mă mărit! Ia
să ceartă de la tine. Graure, ia alege una dintre ele, că toate sunt de soi. Și să știi că ai din partea mea, ca zestre, doi juncani, o vacă, trei pitulici, cinci găini și o păreche de rândulici. Să trăiești cu pani! Hai, hai, grăbește-te, alege odată, că cât ești fete de soi. Uite că a venit și satul aici ca să fie de față la comunia voastră. Ce să zic cu coanii? Toate sunt... Nu vreau. Îi plac. Iau. Iulete, alege cu gluma! Iulete, lasă că le dau eu o spaimă acum a fetelor ăstora. Să le fac eu să mai uite ele de obiceiul boienesc. Graure! Alege cu inima, tată dragă! Da! Că dă-te fete de soi! Cred și eu cu coanii, dar aș vrea să aleg și nu știu că suna mai frumoasă decât cealaltă. Ia-o! Stai! Auzi cu coanii, dacă tot îi să mă decid, nu vă teme să facă, nu vă mănânc. Dacă tot îi să mă decid cu greu, hai să zic o ghicitoare! Eu! Și care dintre ele a ghici-o? Aceea să fie nevasta mea. Am scăpat. Te primești? Primesc! Păi nu mă întreba pe mine dacă primesc. Întreabă pe ele dacă primesc. Vă primiți fa? Da, da! Primim, da! Iauzi la ele frumușele că ele primesc. Atunci ascultă și ghicești. Da! Două steluțe cu răze. Steluțele cele două? Nu! No! Eu ți-oi răspunde precum te vrei. Două steluțe sunt ochii mei. O vezi închisă rumenă floare, cum se facem o zestră de